Bun regăsit, dragilor, la o nouă rețetă. Este toamnă și începem tot mai des cu pâinicile preparate în casă, foarte sănătoase și ușor de realizat. Pâinicile de astăzi sunt cu ulei de măsline, crocante la exterior și pufoase în interior, copiii le adoră. Este o rețetă simplă, o pregătire ușoară care vă permite să obțineți niște pâinici cu adevărat speciale. Dacă sunteți pentru prima dată aici, vă invit cu drag să vă abonați, este gratis, așa puteți fi la curent cu noile rețete. Inițial am pus la frământat 550 de grame de făină, 300 ml de apă, 50 ml ulei de măsline, 4 grame drojdie uscată sau 7 grame drojdie verde, o linguriță de zahăr și o linguriță de sare. Am frământat bine 15 minute, apoi am lăsat la dospit până când aluatul și-a dublat volumul. Am dat aceste minunate forme, după cum vedeți și în video, apoi le-am acoperit și le-am lăsat încă o oră în tavă la dospit. Intenționam de ceva vreme să pregătesc aceste minunate pâinici și iată că le-a venit rândul. Așadar, vă invit cu drag să probați această rețetă și desigur vă aștept cu rezultatul. Dacă vă face plăcere, îmi puteți lăsa în comentarii rețetele care doriți să le pregătesc data viitoare. Vom unge cu gălbenuș de ou și două lingurițe de lapte, apoi, după preferință, am pus semințe de mac cu această formă inimioară. Le-am copt la 180 de grade pentru 35 de minute. Eu vă urez poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept cu drag la o nouă rețetă. Vă pupic!